Mr. Danger sau balon, preselecții. Balonul intră prin acest tub, după care intră aceste țepușe în 3, 2, 1. A intrat una, hai să vedem dacă intră și cea de-a doua. 1, 2, 3 și... A mers! Trebuie doar să le scoatem, să-ți arăt că balonul este absolut intact, nu are absolut nimic. Omulețul acesta știu că vi-a dat multe bătăi de cap, așa că o să încerc să-l fac cât mai curat posibil și mai ales fără aceste colțuri. Deci, vin săbiuțele, pup, omulețul are toate săbiuțele trecute prin el, fără să-i pun capacele, fără să-l înclin, fără să-i fac nimic, încerc să rămân cât mai stabil și acum ar fi practic și momentul adevărului să vedem dacă el este aici. 3, 2, 1 și exact aici în cutie. Tu ești juriu. Scrie-mi în comentarii care truc ți se pare mai tare și merită să meargă mai departe.